24 noiembrie. Opriți-vă și să știți că eu sunt Dumnezeu. Psalmul 46:10. Există vreo notă în toată muzica lumii atât de puternică precum marea oprire? Există vreun cuvânt în psalmi mai elocvent decât cuvântul Selah, care înseamnă oprire? Există ceva mai palpitant și care să inspire mai multă frică decât liniștea dinaintea izbucnirii furtunii sau tăcerea ciudată care pare să cadă peste natură înaintea unui fenomen supranatural sau a unei ridicări de teren dezastruoase? Și există ceva care poate să atingă inimile noastre, la fel ca puterea liniștii? Pentru inima care va înceta să se concentreze asupra ei însăși, există pacea lui Dumnezeu care întrece orice pricepere. Filipeni 4:7. Seninătate și încredere. Isaia 30:15. Care este sursa oricărei puteri. Multă pace, care face să nu îi se întâmple nicio nenorocire. Psalmul 119:165. Și o odihnă profundă pe care lumea nu poate niciodată să ne-o dea, nici să ne-o ia. Adânc în centrul sufletului este o încăpere a păcii, unde locuiește Dumnezeu și unde, dacă vom intra în ea și vom reduce la tăcere toate celelalte sunete, vom putea auzi acel susur blând al său. 1 Împărați 19:12. Chiar și la roata care se învârte cel mai repede, dacă privești în centrul ei, acolo unde este axul, vei vedea că nu există niciun fel de mișcare. Și chiar în cea mai ocupată viață, există un loc în care poți să locuiești singur cu Dumnezeu, într-o liniște eternă. Există o singură modalitate de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Opriți-vă și să știți. Domnul însă este în templul lui cel sfânt, tot pământul să tacă înaintea lui. Habacuc 2:20. Prea iubite Tată, uneori am umblat sub un cer fără stele, care lăsa să picure întunericul ca ploaia torențială. Eram disperați pentru că ne lipsea lumina soarelui, a lunii și a stelelor. Întunericul gros se arăta amenințător deasupra noastră, ca și cum ar fi vrut să rămână pentru totdeauna. Și din beznă nu se auzea niciun glas liniștitor, care să vindece inimile noastre zdrobite. Am fi primit cu bucurie chiar și o lovitură sălbatică de tunet, dacă cel puțin ar fi spart tăcerea chinuitoare a acelei nopți triste și deprimante. Și totuși, șoapta blândă a iubirii tale eterne a vorbit mult mai dulce sufletelor noastre rănite și sângerânde decât orice vânt care suflă peste o harpă de vânt. Susurul tău blând a fost cel care ne-a vorbit. Noi ascultam și te-am auzit și apoi ne-am uitat și am văzut fața ta, care strălucea ca lumina dragostei tale. Și când am auzit glasul tău și am văzut fața ta, viața cea nouă s-a întors la noi, așa cum se întoarce viața la florile uscate care absorb ploaia de vară.